Tabletele sunt o rasă de gadgeturi destul de interesantă și destul de ciudată. Nu au primit foarte multă atenție de-a lungul timpului și nu au nici comoditatea unui laptop să aibă tastatură și nici nu încap într-un buzunar. Dar cu toate acestea sunt niște media device-uri foarte bune. Problema este următoarea. Destul de greu găsești un mix bun, adică ecran decent, calitate audio decentă, performanță, autonomie și așa mai departe. În general, aceste caracteristici sunt destinate produselor high-end și la capătul celălalt al spectrului găsim device-uri cu 2-3 GB RAM, procesoare discutabile, calitate a ecranului nu foarte bună. Dar uite că din când în când mai răsare câte un produs din ăsta pe piață care să te facă să-ți schimbi părerea. Și unul dintre ele este Huawei MatePad de 10,4 inch. Un device cu care am petrecut câteva zile. Hai să vedem despre ce este vorba și de ce cred că este una dintre puținele tablete într-o zonă accesibilă de preț care merită atenția voastră. Hai să desfacem cutia să vedem despre ce este vorba și am să folosesc acest mousepad ca să fie o suprafață moale, să nu-l pun direct pe masă. Cutia arată ceva de genul acesta. Huawei MatePad 10,4 inch, Sound by Harman Kardon și Wi-Fi 6. Aici nu găsim nimic, avem doar capacul cutiei, un cartonaș cu serviciile de la Huawei despre care am mai vorbit de-a lungul timpului, Petal Search, Phone Clone și App Gallery. Am uitat să vă spun, aceasta este o versiune de review. În schimb, ambalajul retail va semăna foarte mult cu aceasta. Aici avem tableta. Hai să o punem deoparte puțin. Un adaptor de la USB tip C la jack, cărticică și într-un final, mai e o cărticică aici ascunsă, un cablu Type-C la Type-A. Ce mai avem aici? Un adaptor, 5V, 2A, 10W, 10V, 2,25A, maxim 22,5W maxim. Deci tableta se încarcă și fast. Iar aici avem tableta în sine. 1, 2, 3, 4 grile pentru difuzor, mufa de alimentare și am pornit tableta pentru că am apăsat din greșeală butonul de power aflat pe una dintre lateralele mici. Deasupra tabletei, sau mai bine spus în partea superioară, avem și butoanele de volum, iar pe spate avem un flash, o cameră și un microfon. Sigla de la Huawei, Sound by Harman Kardon, este un material plastic, nu pare să fie aluminiu. Îmi place cum se simte în mână. Dacă ai mâna destul de mare, o poți cuprinde așa. Bine, acum nu vreau să fiu răutăcios, dar cred că am văzut cu toții acele persoane care folosesc o tabletă să vorbească așa. Nu judec, dar mi se pare destul de ciudat. Revenind la tabletă, este una dintre puținele tablete care au butonul de power și butoanele de volum nu pe aceeași ramă. Asta înseamnă că dacă folosești tableta așa, în modul landscape, poți ușor să ajungi la butoanele de volum, poți ușor să ajungi la butonul de power și ai aici, în partea de sus, pusă camera. Asta înseamnă că dacă ai un stand și îl ții așa, cumva, o să te vezi foarte bine. Îmi place foarte mult. Așa, la prima vedere, chiar îmi place. Este un design simplist, scurt, la obiect, fără prea multe brizuri și având în vedere că este din plastic, ar trebui să fie ceva mai rezistent la tot felul de căzături mici sau când o ții așa în mână, te întorci, o mai lovești de marginea biroului din greșeală sau, eu știu, prin ghiozdan pe unde o mai ții tu dacă ai monezi, chei. Tableta este deja pornită, este deja setată pentru că am butonat-o înainte, dar am vrut să vă arăt și vouă cum se prezintă ambalajul. Hai să vorbim despre tabletă în sine. Voi începe cu ecranul, care nu este rău. Avem un panou Full HD+,
sau mai bine spus 2000 pe 1200. Cei 10,4 inch în diagonală pe care i-am menționat mai devreme și un panou IPS. Da, nu este HDR10, nu are 120 de Hz, în schimb te poți uita la filme, poți viziona fotografii, poți da scroll pe rețele de socializare fără absolut nicio problemă. Este ascuțit sau sharp, cum vreți voi să-i spuneți, este luminos, are un contrast bun și atunci nu am de ce să mă plâng. În orice caz, ecran decent, bifat. Hai să vă arăt altceva care mi-a plăcut la această tabletă. Am să deschid YouTube Vanced. Da, m-ați prins, am folosit această aplicație pentru că, evident, nu avem acces la Google Services și așa mai departe. Tableta se aude ca una premium, ok? Volumul este foarte puternic, nu distorsionează la volum maximum decât dacă pui, eu știu, ceva muzică electronică foarte agresivă sau heavy metal și așa mai departe. În schimb, este suficient pentru podcasturi, Netflix, YouTube, apeluri video și așa mai departe. Aș lua tableta aceasta cu mine în bucătărie și aș da drumul la ceva pe YouTube în timp ce fac mâncare sau îmi beau cafeaua de dimineață, fără să fiu nevoit să iau o boxă portabilă după mine. În carcasă există un acumulator de 7250 de mAh care se încarcă fast, motiv pentru care am spus mai devreme că nu o să ai atât de des nevoie de acel cablu. Baterie decentă și autonomie bună, bifat. Uite că ne apropiem de acea decență pe care mi-o imaginez atunci când vorbim despre gadgeturi, dispozitive și așa mai departe. Sistemul de operare este Android 10, bazat pe Emotion UI 10.1.1 și nu este foarte diferit față de ceea ce am văzut pe telefoanele de la Huawei. Poți să folosești APK Pure, poți să folosești Petal Search să cauți servicii și aplicații. Ai mai mult de muncă, să zicem așa, nu ți se dau chiar toate mură în gură. Hai să vedem cum s-a descurcat și la capitolul performanță. Am AnTuTu Benchmark pentru că l-am găsit în App Gallery. Nu am făcut Geekbench pentru că trebuia să instalez aplicația. Nu pot să fiu neapărat 100% sigur de originea acelei aplicații. Așadar, dacă am găsit-o pe magazinul lor oficial, am descărcat-o și am testat-o. Scorul a fost de 376.346 de puncte. În interior avem un procesor Kirin 820, 4 GB RAM și 64 de GB spațiu de stocare intern pe care îi poți extinde cu ajutorul unui card microSD de până la 512 GB. Asta nu este tot. Avem USB Type-C. Putem să conectăm diverse dispozitive precum stick-uri, mouse, tastatură, chiar și un hub la care să conectezi un mouse și o tastatură și așa mai departe. Însă nu-mi imaginez cine ar căra o tastatură și un mouse când poate să care un laptop și așa mai departe. În fine, nu asta contează. Există un dispozitiv, acest Huawei M Pencil. Este un dispozitiv ultra simplist. Aici există încărcătorul pentru creion și în pachet avem și creionul în sine. Ambalajul este din nou unul pentru review, nu este neapărat cel retail și scrie în chineză. Cum eu nu știu chineză, nu pot să vă spun ce scrie pe acea cutie. În schimb, pot să vă spun cum se peiruiește acest pen cu tableta. Tot ce trebuie să faci este să o deblochezi, să activezi Bluetooth-ul, care este deja activat. Aici scrie M Pencil. Asta pentru că operațiunea a fost deja făcută, dar conectezi pixul cu ajutorul magnetului, conectezi încărcătorul la tabletă și sfârșit. Asta e tot. Așa se peiruiesc cele două dispozitive. Vă spun de pe acum, precizia nu este la fel de mare ca la tabletele super high-end sau acele penuri care au 15.000 de caracteristici, hardware și așa mai departe. Nu, pur și simplu e un pen cu care poți să-ți faci treaba. Tableta a venit preinstalată cu câteva aplicații. Hai să facem o notiță nouă. Uite cum scrii cu acest pix. Sfârșit. Ana are mere.
Hai să vă mai arăt ceva interesant. O aplicație cu care vine această tabletă preinstalată. Tada! Nu pot să spun că este un companion neapărat pentru cei mici care își fac temele, pentru că așa li se dă rezultatul mură în gură. Dar în alte cazuri mi se pare o funcție destul de utilă. Și atunci pixul acesta vine la îndemână. Ei bine, cam asta ar fi de spus și cu MatePad 10.4. Răspunsul meu este da, un mare da, pentru că este genul acela de device care bifează toate căsuțele pe care le-am menționat de-a lungul timpului în ceea ce privește dacă un device este sau nu decent. Când vine vorba de această tabletă, îmi pare rău să spun acest lucru, dar se poate pierde ușor, se poate trece ușor cu vederea, pentru că dacă nu o vezi în realitate, dacă nu pui mâna pe ea și o observi doar în poze, ai putea spune cu cea mai mare ușurință că este pur și simplu încă o tabletă la un preț de 1100 sau 1300 de lei, cea care are și 4G. În schimb, pe partea cealaltă, aici vine treaba noastră. Să le testăm și să vă spunem vouă cum se simte, ce poate să facă sau să nu facă. Iar MatePad 10.4 este o tabletă pe care pot să o recomand cu ușurință. Ce îmi place este că suportă pen. Penul se găsește undeva între 200-300, l-am găsit la un moment dat pe internet și la 400 de lei, dar prețul poate să varieze în funcție de magazin, perioadă, reduceri și așa mai departe. Ce nu mi-a plăcut în schimb și nu-mi place la această industrie în general este că dacă vrei să folosești penul cu o altă tabletă, ei bine, nu poți. Penul acesta funcționează doar cu tableta de la Huawei, cele de la Apple doar cu tableta de la Apple și, bineînțeles, Samsung cu Samsung. Aș vrea să existe o posibilitate prin care să existe un pen care să funcționeze pe toate device-urile nativ, pentru că așa există third party care fabrică și da, sunt niște penuri de încredere, însă trebuie să ai grijă ce fel de pen cumperi, să fie suportate de tableta ta și așa mai departe. În caz contrar, întotdeauna există acele penuri cu bulinuța aceea de cauciuc care funcționează pe toate device-urile, în schimb precizia lor nu este extraordinar de mare. Recomand această tabletă în cazul în care sunteți în căutare de așa ceva și nu am absolut nimic de rău de comentat asupra dânsei. Cam asta ar fi pentru ziua de astăzi. Până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și dați-vă cu părerea despre această tabletă în secțiunea de comentarii de mai jos. Ne vedem data viitoare. Salut!